Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Săpuri Urbane, iar astăzi vom face salată de ardei copți în două variante, întregi sau feliați, cu sau fără usturoi. O rețetă foarte simplă, la bază este vinegreta simplă, iar veți vedea că pe măsură ce mai stau la rece, aromele se vor intensifica tot mai mult. Așa că haideți să vedem cum putem face această garnitură foarte faină pentru fripturi, șnițele sau în general pentru mase de duminică. Hai să vedem. Vom face două salate de ardei copți. În prima vom folosi ardei copți întregi, iar în a doua vom felia. Pentru a vedea cum am ajuns să avem acești ardei copți, vom lăsa un link în descriere, iar acolo veți putea vedea tot procedeul, de la când erau ei, când nu erau copți, până au ajuns decojiți, da? Da. Cum coacem corect ardei. Așa că haideți cumva să-i și pregătim. Am spus că, cum vedeți aici, avem două boluri, în asta mare vom pune 4 întregi. E noi câți avem acolo? 7 am 7. zis. Da. Da. Și așa îi face bunica Ami, adică mama mea. La noi în familie așa se fac. Și pe vremuri, în anii 80, 70, 80, era varianta super elegantă să ornezi codițele ardeilor copți din salată cu ce? Cu folie de aluminiu. Aveam din Ungaria alufolie și le tăia mama cumva cu franjuri și le punea acolo. Bun, pe ceilalți ce facem? Îi curățăm de cotoare și îi feliem. Da. No, hai. Avem aici în spate un tocător. Luăm ardeiul. Punem aici. Salvăm cât mai mult în pulp, aruncăm cât mai puțin, să decupeți bine de tot acolo la cotor. E păcat de el. Bine, deja oricum s-au și înmuiat foarte bine, deci este așa. Și deschidem un pic. Și cu dosul cuțitului poți să razi ușor sâmburii. Și acum îl tai în felii potrivite, în fâșii. Poți să și rup cu mâna, dar de obicei se taie. E cam așa, un centimetru, da. Așa. Și punem în al doilea castron. Iar așa am procedat cu toți. Cei rămași, da. Stare și pui. Puiuț. Mai avem aici într-o grădiniță. Așa, desfacem. Cu dosul lamei. Poate mai simplu mai scăpăm de semințe. Am pregătit ardeii pentru ambele salate și am curățat, i-am tăiat. Ce rămâne aici, zeama asta care este de la ei, nu o aruncați. O vom împărți în cazul ăsta între cele două salate, dacă e numai una împărțiți într-una și tot așa. Ce e esența turnăm aici un gustului pic. și aromelor de ardei copt. Doamne ferește să o arunci. Și apoi aici. Perfect. Împărțim cât putem. Iar acum a venit momentul să ne ocupăm de vinegretă, vom face una în general. Așa că avem aici 300 de ml de apă, 50 de ml de oțet alb, simplu, de masă. Vom pune cam 2 lingurițe de sare. Vedem, una jumătate. Aici avem o linguriță de zahăr. Da. Iar uleiul îl vom pune la final. Direct în salatiere, sigur. Da. Că haideți să... Dă-i cu oțetul. Facem aici. Zahărul. Sarea, de-aia zic că pune o linguriță rasă, una așa și eventual încă un pic, nu chiar două, așa. Cam așa, o linguriță rasă și un sfert. Și mai trebuie agitat foarte bine acolo, că trebuie mecanic să se dizolve. Sarea nu e atât de complicat de dizolvat cât zahărul, să nu rămână cristale de zahăr. Și bunica ta, care e profă de chimie, ce nu suportă să zici? Se topește? Că se topește, nebunește când aude. Că se topește zahărul, nu, se dizolvă. Topirea e sub acțiunea temperaturii, sub acțiunea căldurii, de fapt. Poți să gusti. Dacă nu ți se pare destul de acru, mai pune un pic de oțet. Dacă nu e destul de sărat, mai pui sare. Gustă. Cum ți se pare vinegreta? Ia cu lingura. Și așa nu mai folosim după aia lingura. Să văd să fie amestecat tot. Nu mai dă-i. Acum un pic, așa. Da, are destul oțet. Da? Bun. Da. Acum torni din bol direct peste cele două salate.
o distribui. Hai să vedem. Ce am uitat să spunem, că ardei întregi, ăia puși în salatieră, să fie ciupiți la vârf. Despicați ușor. De ce? Ca să intre vinegreta în ei. Dacă nu o folosești pe toată, mai pune un pic și la alte de acolo e cam mic castronul, știu. Iar acum, Cufundă-i un pic, joacă-te un pic așa de codiță, ține acolo și fă să intre bine de tot, să intre vinegreta în ei. Ce trebuie spus? Că salatele astea se fac măcar cu o oră înainte de servire. da, să ți la frigider. Da. Nu neapărat și pe masă, pe că masă. cu ardei călduți și așa mie îmi place să o fac, de o fac totdeauna înainte cu o oră de a o mânca. Acum turnăm un pic de ulei. Picuț. Stropșor, numai așa și dincolo. Tot așa. Uleiul e necesar. Ca să aibă gust. Da, echilibrează toată vinegreta, pentru că oțetul e destul de aspru, dar în momentul în care pui ulei, totul devine catifelat. Și acum a mai rămas asta usturoiul. usturoi să punem. Punem cealaltă în aia cu ardei întregi, e loc mai mult, da. Da. Într-un final, Tot aceeași aia. Acum, gust din a motive trecut, de da. logistică, nu ne mai chinuim să amestecăm cealaltă salată cu feliile și așa că puteți pune în amândouă, puteți să nu puneți deloc. Mama nu pune usturoi, dar mie îmi place cu Da. usturoi presat. Și acum ia lingurița de la sare și agită un pic acolo usturoiul în vinegretă cât să se amestece. Da. Și îi lăsăm în pace. Și uleiul nu o să se amestece, vorba vine. Bineînțeles, nu, dar aromatizează. Uleiul este un vehicul foarte bun pentru arome și gusturi. Pentru că majoritatea aromelor și gusturilor sunt liposolubile. Mâncarea fără grăsime complet este mult mai fadă. Pentru că nu circulă savorile. Savorurile urbane. Și iată, avem aici ambele salate sau, mă rog, două variante pentru aceeași salată. Salată de ardei copți feliați cu vinegretă simplă, cu ulei și salată de ardei copți tot cu aceeași vinegretă, dar are în plus usturoi, iar ei sunt întregi. Vă recomandăm să încercați și dumneavoastră această rețetă. Merge extraordinar de bine lângă fripturi, lângă șnițele, în general e genul de salată pe care noi o avem pe masă când vine vorba de un prânz de duminică. În frigider rezistă destul de bine după ce ați făcut-o, iar plus că aromele vor deveni și mai intense pe măsură ce trece timpul. Haideți să și vedem totuși ce am făcut noi aici. Voi lua de aici feliuța. E bună și acum, dar va fi și mai bună într-o oră. Așa că spor la lucru, nu uitați să vă abonați, dați like, un share, să ne spuneți lângă ce preparat ați în casă sau mâncați de obicei salată de ardei copți și să ne revedem cu bine și la următoarea rețetă. La revedere!